Am înțeles că ne lași primele 5, nu? De viteză, nu? Primele 5. Sau nu, primele 4, la 5 vii. Da, primele 4 de viteză. Nu ne deranjez. Nu vă deranjez și sper să fiți tot locul 1 și 2, să fiți alternativ ca să nu vă supărați atât de tare. Eu tă cu ăla, el tă cu altul. Eu vreau. I-ați văzut, da? Păi folosesc de la Varo Bike V29, mâncare de concurs mai slabă, Top Energy 035 și Zinoclip, dar până la 300 25-30 de antrenament. Asta în contact cu OMV-ul, Petromul, care... cam așa ce. Deci ca să te bucuri de locurile 2 și 3, 4, 500, 200, 500, să ai așteptări scăzute. Puteți să mulțumiți și mie că n-am băgat și așa ar fi frumos. Așa, mulțumim frumos. Cel mai frumos ar fi fost să fii și tu, să fii și tu bătut. Salutare, dragi prieteni de la Oradea din România. Astăzi avem un video cu totul și cu totul incitant. Dar până să vă explic despre ce e vorba, vreau să vă spun doar atât. Mai mult de 60% din cei care vă uitați la videourile noastre încă nu v-ați abonat. Vă invit cu drag să o faceți și să bifați inclusiv clopoțelul de lângă abonare, pentru ca să fiți informați ori de câte ori postăm câte un video. Iar o distribuire în cercurile voastre de prieteni ne-ar ajuta foarte mult. Și ca să revenim la subiectul zilei de astăzi, în filiala Bihor s-a desfășurat prima etapă de viteză. Colegii mei de la Columbovet, Claudiu Milian și Andrei Bondar, și-au disputat primele două locuri din clasament. Claudiu, cel puțin pe clasamentul provizoriu, e locul 1 și Andrei e locul 2. Și 3. Și 3. Așa. Și acum o să facem un duel între ei. Vedem care ce a făcut, cum a pregătit, dacă vrea să ne spună, un RXS. M-am pus exact între ei, ca să nu se bată, pentru că ei se duelează între hale pe aici, cine pe cine bate. Și ca să nu-i supăr, eu n-am angajat la această etapă, să nu le creez probleme. N-ai avut curaj? N-am avut curaj și în același timp am gândit și la beneficiile lor psihice pentru început de sezon, să prindă ei un pic de curaj. Locul 1, felicit. Am înțeles că ne lași primele 5, nu? De viteză, nu? Primele 5. Sau nu, primele 4, la 5 vii. Da, primele 4 de viteză vă Nu ne las. deranjez. Nu vă deranjez. Sper să fiți tot locul 1 și 2, să fiți alternativ ca să nu vă supărați atât de tare. Știu că voi Eu tă sperați cu ăla, el tă cu altul. Da. Eu vreau. I-ați văzut, da? No, hai să vedem. Claudiu, locul 1, felicitări. Mersi Cărui frumos. fapt crezi că se datorează acest loc 1? Calitatea porumbelului. Calitatea porumbeilor. Ești modest. Păi nu, dar nu-i Adică mai ceva... calitativ ca și Andrei. Marius, nu-i ceva normal. Tata lui e suru, Da? mama lui e femeia 223 care a fost reclamată, a fost femeie foarte bună. Super păsări. Cei mai buni zburători ai mei sunt părinții. Deci ateorul porumbelului e mai superior calitativ cu cei 2 și 3 al Andrei. Dar n-am zis eu că, eu ziceam de porumbelul meu, nu? Nu ziceam de-a lui. Sau Andrei, lui Andrei, de ce porumbei crezi că au bun. luat decât locurile 2 și 3? Datorită mie. Datorită lui, uite. Da, îmi place viteza. Îmi place viteza că sunt cel care pregătesc mai mult porumbei și după aceea pregătit, că te-a bătut. m-a bătut la câteva secunde. Înțeleg. Ori intra direct sau s-au îmbătit? Direct. N-ai avut probleme. Doar că au venit așa mai de jos. N-au venit de unde trebuie. Poate. O bătut vântul în jos. Să schimbăm locul de lansare, nu se poate. Au bătut vântul în jos? Da, trebuie dus mai sus un Deci pic. de asta a fost. Puneți adevărul, bă, la oameni, că se uită la noi. Mă, serios. Nu, una peste alta. A fost o etapă cu un vânt ușor, deci nu a fost o chestie, să zic că ar fi trebuit să influențeze atât de tare. Porumbei s-au dus peste tot, că să zic, au intrat și mai jos și mai sus și pe mijloc. Păi dacă ne Acum uităm că- în clasament, în primele 40 de locuri sunt păsătă porumbei din toate direcțiile. Da, a fost Am ok. înțeles. Interesant. Ăștia 2 și 3 a 3 din ce sunt că reproduci? Ăștia 2 și 3, primul e un porumbel direct de la Vlad Ocnean, Da. un băiat care a adus porumbei de viteză din Belgia și 31 e reprodus la mine dintr-un un zburător și eu tot un zburător de la Ocnean care luasem cu un an înainte. Deci tot jumate Porumbei Ocnean, Ocnean. da, și jumate la mine. Am înțeles. Claudiu, cum e pregătit pentru locul 1? Lăsând la o parte calitatea. Toată lumea, eu am antrenat, eu pregătit, le-au dat, le-au făcut, tu ai luat locul 1. S-o nimerit. Deci pe nimereală. Am de câțiva ani pe nimereală. Bun, cum e pregătit cu nimereala? Pregătit, o pregătire normală cum o fac eu în ultimii 4 ani, din mâncare. Mai ales am la primele etape, o pregătire specială nu prea am avut pentru că am și pui pe ei. Nu pot juca cu mâncarea cum o folosesc, eu folosesc 3 tipuri de mâncare. Și trebuie să dau mâncare mai bună un pic, au pui, am pui de 18 zile pe ei. Care sunt ale 3 tipuri de mâncare?
Păi folosesc de la Van Robais V29, o mâncare de concurs mai slabă, Top Energy 0,35 și Ginoclick-ul, dar până la 300 o masă, maxim 2 dacă dau ultima zi înainte de îmbarcare, amestec jumătate cu Top Energy. Și după paprika, acolo mai intervin de miercurea, cum îmbarcăm noi vinerea, mai intervin cu Ginoclick. Am După aia, înțeles. înțelegi? Așa joc de vreo 3-4 ani și pe natural. Andrei și-a bătut pe pui mari, pe mâncare slabă. Bine, Da, masculul din nu, nasol. masculul i-a luat uliu femela mus de 100 mâini și cu o femelă bătie pe bătaie la Coibera. Mai rău. Wow. Dar nu, așa era și tatălui. Exact la fel, de-aia nici nu l-am pus în Incredibil, echipă. au venit la femei acasă. Tu cum e pregătit, Andrei? Foarte simplu, la fel, glumesc. Am încercat să facem cât mai multe antrenamente scurte anul ăsta. Cel mai lung a fost de 55, restul de 18, 2, 30, 37 de kilometri. Vremea nu ne-a lăsat să pregătim atât de bine, da? Noi jucăm cu mâncare Bayer's Gabi Van der Abel. Cam asta e mâncarea de bază. Eu am mai suplimentat în ultima zi, ultima masă, că la principiu 100 de kilometri și masă de încărcare cu Energy Keep 4, care l-am făcut noi la Colombovet, de la prin Van Robais, cu cânepa și cu... Așa. Am dat 2 sau 3 ape de impact. Am jucat miercuri, am jucat etapa marți. Deci marți am dat Biotic Stab, o pastilă. Luni seara Yellow Drops. Impact. Și cam asta. Crezi că dacă duceai mai mult de 55 de kilometri, îl băteai pe Claudiu? Nu. Nu? Deci Dacă dacă mai am avea- avut unul mai mare de 77, Opa, asta contează? contează și distanța. Nu știu dacă contează. Nu, Cât te duci mai departe, înseamnă că vin mai în față. nu. Scopul pe anul viitor e să am măcar 25-30 de antrenamente până în 30-35 de kilometri. Nu ți-e frică că obosezi? La atât? Nu. Poți să mergi dimineața și seara. 25-30 de antrenamente. Faci un contract cu OMV-ul, Petromul, care... Cam așa ce. Dar noi suntem doi, suportăm noi la jumate, e mai ieftin. Portați mai bine. Și Claudiu, 2, 3, 4, nu știu exact. Da. Cât s-a rămas. Deci Claudiu 77 de kilometri locul 1, Andrei 55 de kilometri locul 2. Acum știți la ce distanță trebuie să antrenați porumbei, pentru locul 1 77, pentru locul 2 55 și pentru locul 3 tot 55. Dacă l-am avea cu noi și pe cel după locul 4, am vedea probabil că el a făcut 49,2. El a făcut niște chere sigure, adică are vreo 25 de kilometri. Da? Făcut 4? 2 sau 3 chere siguri. Cine? Șantă, nu? Că el e Nu acolo. Neagoia Andrei. Neagoia, scuze-mă, da. Deci locul 5 e la 25. Da. Am spus că locul 4 e pe la 40. Tot mai scade, da. Da, dragilor, acum facem și satiră și umor, dar ideea este simplă. Colegii mei au luat locurile 1, 2 și 3, au umplut podiumul. Podiumurile sunt numai de 3. Asta e treaba. Da. Și cum te-ai simțit văzând pe locul 1? Da, nu-i primul și atunci prima etapă e etapă. Pe mine mă interesează ultima etapă. Am înțeles. La fiecare Crezi că îl categorie, bați pe Andrei la ultima etapă? dar i-am promis că îl bat la tineretea noastră. Nu, la ultima etapă, nu Nu știu, îl bat pe Andrei, eu normă vreau să închei pe locul 1. viteză tinere. Viteză, demifond, general. Eu nu joc doar viteză, eu joc generalul să nu. Vorbeam de viteză acum. Da. Viteză tineret, Andrei, ai cam plecat. Tu cum te-ai simțit fiind pe locul 2? Eu m-am simțit foarte bine, Da. dat fiind faptul că eram cu așteptări foarte scăzute la etapa asta, așa că m-am bucurat de locurile 2 și 3. Deci ca să te bucuri de locurile 2 și 3, 4, 500, 200, 500, să ai așteptări scăzute. Adică îți vii supărat la embarcare, îți zici mâine nu clasezi niciun porumbel, atunci clasezi Exact. 1 și deja ai un plus. Corect. Înțeleg treaba asta. S-au văzut porumbelii de viteză la etapa asta? Păi, de exemplu, al meu nu e un porumbel pur de Porumbel de viteză. scurte, na, că nici E la un porumbel de Andrei nu general, că clasează și la 500 și la 700. Opa! Tot așa e de față. A ta, Andrei? Da, s-a văzut. Au venit cei de viteză în față. Cum faci la 700? La trebuie, că Vezi, La el, 500. nu, el are porumbel mai de sprint, mai de asta, dar eu Ok. Cum vi se pare că a început sezonul în Bihor? o etapă foarte bună. Da? Da. Eu așa zic eu. Acum După nu locul neapărat, unu. Dacă nu nici neapărat pe că am luat locul unu, 1 o etapă bună, dar dacă te uiți un pic în clasa mea, chiar s-au adunat, s-au venit porumbei. Acum, știi cum e, și depinde și cât de pregătiți au fost
anumiți porumbei. Ce aș putea spune eu că poate că au fost mai mulți oameni care s-au bucurat la etapa asta, în sensul că le-au venit în față mai mulți. Nu a fost ca anul trecut, când primele locuri luate și chestii de genul. Și atunci a fost mai împărțit și bucuria la mai mulți de atât. Păi să țină tot așa. Să țină, da. Și la nivel de țară, ce știți? Ce ați mai vorbit cu prieteni, cu colegi? Nu știu. Aici numai prima etapă, încă nu... Acolo când ai 2-3 etape, atunci te interesează să vezi unde, cum. Dar până atunci, Ce faceți pentru următoarea etapă? Tot 110 ani, nu? da. Doar 110. Asta ce distanța? Da. Astăzi odihnă, mâine un antrenament de 37 de kilometri. Opa. Scrie pe 5, Da, posibil. Da. Și pregătirea normală, îmi place să dau, ți-am zis, impactul și ca să turăm un pic motoarele, că asta au nevoie, mai puțin produs acum. Tot așa, nu schimbăm nimic. O să o luăm? Da. Cred că o să am ghinionul să nu o să bag două femeluțe, dar jucăm cu masculi. Masculul la locul 1. Adevărat. Și femelații meu a intrat a doua. Acum masculul, dacă o femeie. Dacă seamănă cu taică sau da. Da? Acum depinde. Cum... Vom vedea. Nu pot eu să zic că o fi sau nu o fi. Eu sper să fim tot în primii 10, după aia vedem. Deci, dragilor, acesta a fost duelul CXS, că e de la columbofilie, de la ring. Până la urmă, i-am ținut să nu se bată, se pare că se bat doar în clasament. Aștept opiniile voastre în mesaje, ne-ar ajuta foarte mult, pentru că dacă sunt mai multe mesaje, YouTube-ul, mai multe comentarii, YouTube-ul urcă videoclipul în vizualizări, pentru cei care nu știți. Aștept opiniile voastre despre cei doi campioni a primei etape de viteză de la Bihor și pariurile voastre pentru care dintre ei doi va câștiga următoarea etapă de probabil sâmbătă, sau am văzut niște mesaje că vremea s-ar putea să nu fie foarte bună, dar nu contează. Când se face etapa, atunci se face. Deci care dintre cei doi va câștiga etapa și care dintre cei doi, dacă nu va fi locul 1, va fi în fața celui alt. Da. Cam astea ne interesează și, bineînțeles, dacă aveți întrebări, propuneri pentru alte videouri inedite, vă aștept cu drag și suntem aici tocmai ca să promovăm columbofilia și să facem cea mai frumoasă comunitate din lume pe acest canal de YouTube. Băieți, eu vă mulțumesc, vă felicit. Și noi mulțumim frumos. Amândoi. Puteți să mulțumiți și mie că n-am băgat și așa ar fi frumos. Așa, mulțumim frumos. Cel mai frumos ar fi fost să fii și tu, să fii și tu bătut. Ai, când joci cu cei mai tari, plăcerea cea mai mare. Adevărat, stai liniștit că vin. Hai. Ține-te. Păi țin. Sper că v-a plăcut acest scurt video. Am vrut să-l facem puțin și cu umor, dar să aflăm și ce au făcut colegii noștri pentru a câștiga etapele. Pentru că, da, sunt cei care au ocupat podiumul la această etapă La Pasăre. O adevărată performanță la început de sezon, o gură de oxigen mega puternică. Mai zi nimic de ăștia din spate, te reprofilați? Da, în spatele meu, Ăștia va ajunge. spatele meu este o nouă rasă de porumbei pe care am adus-o, porumbei de carne, pentru că sunt foarte fain voiajorii, super, îmi place de la nebunie, dar altfel aștept porumbei cu stomacul plin. Asta a fost bun. Multe salutări! Vă salutăm.